Hai că pornește, hai că porni. E bun. Băi, mă și mă aude, mă. Mamă, ce cameră am, frate, și pe YouTube online. Uite, aia e Moni. O vedeți? Fumează. Da. Ai rupt! Noemi, frății, Bogdi și imediat apare prințesa. Plină de energie acum, ce mă dor. Yo, yo, yo. Dă-mi număr pe 5. Să vezi ce bine. Hai, în sănătatea voastră să știe, să cuteguță. Să luăm. Care? Petru. Ce nu să vină, mă? Și să știe. Ting, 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 ting. Le-ai făcut cum făceai tu. Cum făceai mai de mult. Nu știu. Dar nu mai știu cum făceai. Îmi băgai o față din aia. Ne registrăm pe online, pe YouTube. Tu ești prost? Nu vezi că ești pe YouTube? Lasă-mă să... Stai că mă registrez! Nu Lasă-mă să vezi! verific grădina! Nu știu de asta! Nu știu! Dă mai No. tare că n-am auzit-o de mult. Nu știu! No. Nu știu! Nu știu! Hello! Nu știu! Apene papa. Lasă. Stai că cânt, stai că cânt. Te voglio per me, fai amore con te, nu mi fai una ricerca. Nu vezi că te vezi? Ce mă râde că vă vedeți? Dați-mă că vreau să ascult melodia. You can see me now. Hello. Și, 3, 2, 1, astea am cu nu știu. La tare. 3, și... Nu știu de asta! Gata.